Ești nefericită pentru că n-ai stat niciodată să admiri un răsărit? Toată nădejdea este la merele astea, ale tale și la cornul cu apă fermecată. Dar cum să le faci oare pe îndărătnicile cele celea de fete? să se apropie și să guste din ele, fără să te vadă. Mai întâi trebuie să ajungi la ele. La ele nimeni nu poate ajunge fără ajutorul meu. Nu stă tu mult pe gânduri, se plecă de, de legă de la cingătoare un brâu lung cu care ținea lega, toate cele douăsprezece fuste Și îl dădu zimbrului. Mergi în cotrote, va duce el Brâul ăsta știe cele mai tainice poteci Pe care încă nicio ființă nu a călcat vreodată Ține-te de el ca scaiul Zimbrul mâncă o grămadă mare de fân, puse trai, sta pe grumazul lui gros, lăsând că prioara în grijă bătrânii. Se atașase mult de căprioară, de ochii ei cuminți îi plăceau pete Albe care se cu niște bulgărași de zăpadă aruncați peste lănița ei roșie maronie. În, zile, în zilele cât stătură împreună o învățase multe lucruri, dar mai ales să nu se teamă, pentru că zicea el Fricile, dacă nu le hrănești, mor, iar dacă le poftești la masă, te mănâncă. La despărțire, îi dăruim un măr. Știa că îi va duce dorul, dar era fericit că poartă în inimă o iubire atât de încăpătoare își luă rămas bun și porni pe urmele unduioase și misterioase ale brâului. Plânsul de fetiță răsuna în ecouri cu urletele lupilor. Iar Lilie, stăteau ca niște stafii spânzurați de copacii fără de frunze. Zimbrul mergea cu pași repezi în urma brâului care se târa pe pământul pe pământ ca un șarpe boa. Când ajunse lângă un stejar din care cădeau trosnind dramuri uscate, zăriu o floare o floare ofilită și se plecă să o pască. Dar floarea cu glas tremurând abia îi vorbise. Nu mă mânca, lasă-mă să-mi trăiesc puținele zile care mi-au rămas. Îl imploră ea cu voce abia-abia auzită. Ce faci aici și de ce ești atât de tristă? Sunt floarea tinereții, dar mă văzând cu ochii în pădurea asta unde nu poate să răsară soarele, nu cântă păsările și nu murmură mură izvoarele. Auzind una ca asta, zimbrul scoase cornul, se plecă și stropi floarea cu licoarea lui vindecătoare atunci ca prin miracol, floarea ieși desfă, e, își desfăcu petalele care începură să prindă culoare surâse, plină de recunoștință. Și îi dă du zimbrului trei petale roșii, din coroana ei de regină, anemurire miros petalele ei. Tare s-ar mai bucura mama dacă într-o dimineață i a aduce un buchet. Mai admiră odată floarea, îi ură tinerețe fără bătrânețe și după ce puse petalele în traistă, o porni printre copacii uscați, galopând în urma brâului. Au mers